Bine ați venit pe Diablo 4 Lord of Hatred. Sunt aici cu druidul meu. Caracterul meu se numește Razadov. Da, exact, Razadov, el este. Druidul acesta, cu vârcolacii după el. Șeful baron. De ce îi spun șeful baron? Chiar așa i-am pus aici, Bossy Baron, iată. I-am pus ca titlu. Titlul este Bossy Baron. Da. Ceea ce vreau să fac eu acum e să umblu puțin la opțiuni, sunet. Îl dăm puțin mai încet sunetul de la joc, că e posibil să interfereze puțin cu vocea mea. Hello. Așa. Hello. Ceva de genul. Da. Are și niște melodii interesante. Așa. Dar melodiile diferă, depinde din loc în loc unde mergi. De exemplu, aici este o astfel de melodie, adică soundtrack pentru joc. Hai să stăm un pic pe scaun, să ne odihnim. Așa. Păi da. Și să ne bucurăm puțin de ambient. Asta e muzica ambientală, așa. Mănânc niște chipsuri. Ia să vedem. Ce facem acum? Da, trebuie să colectez niște jar din ăla pentru Helltide. Ca să deschid 2 cufere. Aici mi-arată. Helltide Harvest. Harvest înseamnă să recoltezi. Merg la recoltat. Nu se numește farmat atâta timp cât ai de luat. Mamă, și rimează, mai și rimează. Dar hai să îi dau totuși la muzicuță mai încet. Asta e muzica de ambient. O dăm așa pe 25 să lăsăm, da. Merge, mă lasă? 25. Mă, pe bune, ce face? Iată și tu, nu se mai mișcă? Ce se blochează în halul ăla? În fine, lăsăm pe 26. Hai să ne ducem la recoltat. Oh, Doamne. Hotel Transilvania aici, Hotel Transilvania. Numai monștri. Ăștia sunt monștri de Transilvania, vârcolaci, vampiri, chestii de genul. Da, la un moment dat foloseam un skill care îl făcea pe druidul meu să se transforme în vârcolac și le dădea rabie la ăștia. Intra în turbare și le dădea rabie. Foarte
comic, e comic druidul. E foarte sălbatic. E cu natura și animalele. Asta e toată faza la druid. Natură și animale. Forța naturii și forța animalelor sălbatice. Din pădure, în general, din câte am observat. Oare să fie druidul ca un fel de pădurar, ceva care a învățat și niște lucruri magice și știe să controleze natura și animalele? Din câte știu, druid în Irlanda însemna preot. Așa că poate că un druid ascultă și muzică bisericească, dar și drum and bass. Că drum and bass din cauza că face bum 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 peste tot unde merg. Numai asta face. De exemplu, eu acum pe build-ul meu am doar physical damage pe care mă bazez. Deci eu mă bazez pe physical damage, adică pagubă fizică trebuie să dau, adică din punct de vedere fizic nu neapărat cu forțele naturii care le folosește el. După cum vedeți, când trage cu fulgere doar îi gâdilă, dar când îi dă o labă de aia, mamă, când îi dă o labă, ați văzut că îi bagă în pământ. Ați văzut câți mor de la lava mea, ai da, viața mea, mamă, mor mulți. Uite, acum vine Hellborn. Asta e Hellborn, ar trebui să fie tare. Îi dau o labă și moare. Ia. A murit de la lava druidului meu, ați văzut, păi, da. Șeful baron, mă, șeful baron, cât e de mare, cât e de imens. Pe lângă că este el, oricum imens, dar când se mai transformă și în urs, deja e cu totul altă poveste. Nu, am strâns destul de multe jerate, că acum hai să vedem că unde e? Oh, unde sunt eu? Odată. Aici sunt eu. Și atunci... uite aici, aș putea deschide ceva mișto. E important să deschizi ceva care îți oferă și multe materiale, desigur. Așa, hai să mergem acolo. În armură de leu, călare pe leu. Mama, am ieșit din zona periculoasă, am intrat într-un oraș, acum ieșim și din oraș, am parcurs orașul. Ei, ia uite. Ceva de cules de pe jos, bineînțeles. Dar nu le folosesc eu prea mult, cam am tot ce-mi trebuie acum, deci am cam tot ce trebuie. Da, și mai trebuie să mai deschid unul. Fac planuri de război. Cam despre asta e vorba în sezonul ăsta, numai planuri de război și în mare parte numai asta faci. Sunt plin. Am golit niște jărate ca acolo, dar trebuie să mă duc și în oraș să golesc echipamentele.
Ia să vedem. Mm. Da, cam trebuie dexteritate și inteligență. Îmi trebuiesc multe. Ok. În principiu am terminat planul actual, dar aș vrea să mai culeg de pe aici lucruri. Am venit la recoltat. Se pare că se mai află cineva pe aici. Ne chinuim cu toții pe locul ăsta. Deci, oare cât îmi cere aici la butonul acesta? Ia să vedem. Imediat ajungem. 150, perfect. Am fost pregătit, am avut destul. Haideți să mă întorc în oraș și să îmi iau recompensele. Desigur. Să sperăm că mai trec cu nivele. Numai acum deja de la 200 încolo de paragoane. Cam greu. Benlander, what brings you? Back to it then. Se pare că totuși e prea mult grind. Ok, prima oară Nightmare Dungeon, după care Pit, după care Undercity, după care Pit și după care Helltide. Am înțeles. Ia să vedeți. Se pare că, da, e mai simplu. Da, aici teleport și nici nu te mai complici, că mergi direct acolo unde trebuie.
Avem pe aici niște cupere. Fragmente de rubin. Nu-mi vine să cred că au făcut atât de multe tormente. Măcar mă așteptam dacă au făcut până la Torment 12. Când ajungi la Torment 12 să primești numai mitice, unice și tot felul de alea legendari, echipamente, iteme care au afixe mari și așa mai departe. Nu trebuie să vezi așa ceva. Mă refer că nu cred că o să vezi așa ceva prea des. De exemplu, înainte pe Torment 4 găseai așa cât de cât, dar acum a devenit o glumă. Pur și simplu, Torment 4 este o glumă totală. Primești iteme magice, rare, alea nașpa. Uite, și acum, și pe Torment 8. Ia uite. Echipament rar. Până chiar și de ăsta normal, care nu-i nimica. Iar echipament rar, unul magic și aici ceva, două legendare. Pe Torment 8. Vă dați seama. Deci din punctul ăsta de vedere nasol. E nasol. Când am văzut prima oară atâtea Tormenturi, când am început sezonul, mă gândeam, bă, oare la Torment 12 dai numai de mitice pe mic? Nu cred că se va întâmpla așa ceva. La cum văd că stă situația, dar aș vrea și eu, mă, totuși să joc și să văd, bă, dacă am ajuns departe, să-mi dea, să zicem, când ajungi la Paragon 250, ai nevoie de iteme bune și ca lumea, bineînțeles. Atunci ar fi mișto să ne dea numai de ele mitice, numai unice, cu multe stele, chiar și full stele, adică, nu știu, cu 5 stele dacă nu vreau, sau dacă mai faci și temple, să-ți dai și cu 6 stele. Să simți, mă, că joci pe Torment 12 cum ar veni. Ceva de genul. Ceva în genul, dar nu cred că fac așa ceva, nu-l făcut ei așa ceva vreodată și plus faptul că au lăsat niște bug-uri de atât de mult timp, le-au lăsat în jocul ăsta.
Eram la Grigore și m-am pus în spatele lui, am evadat în spatele lui, la vreo 5 metri am fugit. Când am văzut că se pregătea să dea cu buzdugar, mers. Bă, și eram la 5 metri în spatele lui și că s-a pus că m-a lovit. Și m-a lovit și mi-a dat knockback și am intrat în nu știu ce curent pe acolo și one shot și am și murit. Bă, ce prostie e aia? Logic că-s prostii. Da. Dacă scoate porcăriile astea, bă, dacă ești jucător bun și n-ai moarte, lasă-o așa, mă, lasă-o așa, mă. Dacă ești jucător bun și n-ai moarte, nu te preface tu că nu știu ce faci tu acolo, că sunt lovit de nu știu unde și gata, s-a terminat jocul. Du-te morți, mă, cu prostiile din capul tău. Astea sunt niște prostii totale. Se numește joc, vrei să intri în el ca să-l joci, nu să pula mea, să vezi că ai erori și erori și erori și bug-uri peste bug-uri și prostii. Numai căcaturi. Dă-o măsa de treabă. Dumnezeu știe care-i faza, poate să fie și hacker care intră pe joc pur și simplu să le strice reputația la oamenii ăștia. N-ai de unde să știi, dar oricum cineva e de vină. Un prost există acolo în lume care face căcaturile astea. Deci, da. Că nu tot timpul merge greu jocul. Uite, de exemplu, acum merge bine. Totul normal. Dar sunt anumite momente în joc care sunt absolut ridicole, adică cum să mori din nimic, practic asta se întâmplă, uneori mori din nimic, nu este nimic acolo, absolut nimic, dar ci că tu ai murit. Cum gâtul măs? Așa ceva nu este acceptabil. Nu e acceptabil. Ce fel de tâmpenii sunt astea și fizicile lor cretine. Cum v-am spus, eram la vreo 5 metri în spatele lui Grigore. Bossul ăla mare. Cavalerul ăla mare. Băi, și cum măsa m-a lovit ăla pe mine? M-a lovit, eram... Bă, asta nu-mi place. Bă, dacă eu știu să mă feresc, de ce pula mea pui ca și când m-ar fi lovit ceva, dacă eu din moment ce m-am ferit? Nu? Păi du-te morții mătii atunci. Și gata. Pe bună dreptate, du-te morții mătii. Deci trebuie să fac un pit acum. Mă cam bate gândul să să încerc nebunia de a încerca pe 99. Pot să-i dau o încercare, că nu se întâmplă nimic dacă încerc. Na, hai să vedem acum. Dar trebuie să am grijă să nu mă bat cu mulți deodată, că aici e greu. Și trebuie să mă feresc de absolut orice. Mai ales când e dificultatea așa de mare. De pătut mă pot bate cu ei.
Dar nu e garantat că pot să fac orice din acest pic. Când mă aflu pe pic 99. E nebunie total. Dă-i mă fulgere în ei, mă, dă-i. Mă, dă-i, nu mai sta pe gânduri. Hai, druidule, că poți. Ești dita mai druid. Mamă, dar ce-mi place că e imens, este imens druidul. Mă, dă-i mă în ei, mă, nu-i lăsa. Nu-i lăsa, mă, nu-i lăsa. Încep să fie decimați, dar degeaba, că uite, o-i luat tot timpul înainte. Hai să vedem, poate am șanse. Trebuie să... uite, aici sunt niște șobolani. Hai să scăpăm de ei atunci. Mama lor de șobolani. Am scăpat și de ei. Hai să vedem ce facem aici. E greu, uai, e un elit acolo care e foarte puternic, foarte și cred că l-am dat damage, mamă, cred că l-am dat damage mare. Așa că trebuie să am grijă, mai bine izolez. Mă, dar ce nu se mai mișcă de acolo, asta mă nervează cum câtul măsii, uite câte click-uri dau și se și vede pe unde dau click. Nu se mai mișca. Dă-i mă în ei. Trebuie să dau în retragere, așa cumva, să mă bag cu ei în retragere. Trebuie să iau așa rând pe rând, nu pot să-i las să mă înconjoare, că dacă mă înconjoară am belit-o. Uite, și mai și dau capuri de vrăji din alea. Asta trebuie neapărat să-l omor. Pentru că are cordon spiritual legat de elita aia, monstrul ăla de elită. Asta dacă îl omor, foarte bine. Hai, gata, l-am omorât, cred că l-am omorât, da. Așa, acum pot să mă bat cu ăla, că altfel era prea protejat. Orice dădeam în el nu făceam nimica, dacă el încă avea protecție. Era practic imun la orice lovitură. Opa! Hai, dă-i mă. Mamă, cât îți ia să tot dai în ei, dă-i mă ca lumea mic. Hai, băga mea, dar mi-a din viața porcăria aia. Hai, mă. Bă, dar mai sunt mulți aici, mă. Nu, se duce prea înainte. Se duce timpul prea înainte, dar ce totuși. Să văd dacă pot să fac ceva. Am prins un loc extraordinar acolo, o să stau în colțul ăla, că nu prea veneau la mine să mă înconjoare și a fost minunat. Am reușit să omor elita. Aia era foarte periculoasă, era pericol mare acolo. Mă dai cu curent, nu ceva, fă-i acolo ceva. Haide. Bă, da, cam greu că pulverizul ăsta. Dar și ăștia au murit foarte greu. Prea greu i-a făcut să moară. Haide. Dă-i mâinii.
haide. Câți șobolani pe aici. Ci că ăștia sunt fel de monștri care car în spate șobolani. Nu știu, intrați pe sub pielea lor. Trăiesc în ei șobolani, oai ce urât. Niște monștri aici, monstruozități oribile pe aici, oai. Și scârboase așa. Dacă am strâns ceva pe aici. Dă-i-ni. Da, deci e posibil că pot să fac acest tip, dacă apare Butcher, atunci da. Pentru că dacă apare Butcher, se termină tot tipul, odată ce l-am omorât. Și atunci, da. Uite, pe baza acestui lucru merită încercat și sigur aș putea și Pit 99 probabil să fac la un moment dat. Hai să mai strângem din ei. Aici e pericol că este o elită puternică. Sigur e puternică elita aia. Aha, se vede. Cam trage din viață. Opa. Hai bă, viața mea ce nebunie. Mamă ce mă poate aici cu ei. Opa. Că era să mi-o iau. Ăstea vor să mi-o dea în freză. Desigur. Mă trec cu curent în ei ceva, hai. Bă, mă, mă, pe bune. Deci exact când am dat să evadeze. Cred că s-a și observat că s-a mișcat un pic pe acolo. Bă, dă-o masa cu vrăjeala lor. Acum da, ci că îți dă numai one shot după one shot. E logic, nu... Măcar să-i fac pe ăștia. Merită încercat așa, îi dau o încercare. Poate apare Butcher și dacă îl bat pe Butcher am terminat timpul, deși timpul e nasol, am un timp nasol. Dar aia mă poate salva. Dacă apare de Butcher. Așa că merită încercat. The Butcher înseamnă că e măcelar, traducere, măcelar. Și când apare The Butcher zice fresh meat, adică carne proaspătă. Da, mă bucur de fiecare dată când apare măcelarul că e ceva de genul, îi spun, bă, ai ceva carne proaspătă pentru mine sau nu? Că mie-mi place să carne proaspătă, wow! Cred că după ce termin aici, ce am determinat, mă pun și fac niște mici și mă pun și bag în mine. Cred că am ceva mici cu porc și vită sau ceva de genul. Îmi place, da. Oh, bă, dar chiar am dat și acum îi dădusem să iasă de acolo și dați că mor înconjurat, mor blocat. Și, na.
Nu mai... În fine, dar nu mai mor ăștia. Cât să tot dau ei? Ia uite, bă, dar ce damage dau ăștia, mă. A, e prea ridicol. Cu toate astea mai încerc. Sunt foarte ridicol. Hai să vedem. Oricum, deci, din câte observ eu, dacă se află vreun elit prin zonă, n-am ce căuta acolo. Așa că trebuie să-i iau pe rând. Exact, așa, pe rând. Nu pot să mă bat cu totul, dacă e prea greu, e 99, e 99, da. Dai seama că nu pot. Bă, dacă ar apărea Butcher, bă, cât de fain ar fi. Ar face toată diferența. Mă refer la diferența de timp. Aici se află. Bă, da, mai sunt. Na, hai să vedem dacă îl bat pe asta. Ăla e important să-l bat. Ăla care e legat cu cordon spiritual. A, mă, pe bune, m-a prins fără barieră și că mi-a dat one shot, dar... Dar eu mă și mișcam, asta mă nervează, că de asta zic, dacă n-ai build-ul bine făcut, n-ai bariera aia pusă mereu, nu poți să faci nimic. Deși eu mă mișcasem, nu eram pe loc. Deci nu mă aflasem pe loc ca să zici că... mă putea nimeri. Hai, mă, pe bune, acum iar... Aceeași poveste. Da, mor greu oricum, e fit 99. Mai trebuie să mai ridic glifele. Și atunci, teoretic, ar trebui să pot să fac, dar se mai află și bullshit în jocul ăsta. Că mi-aduc aminte că erau sezoane, îmi ridicam glifele la greu, îmi puneam și iteme mai bune și tot nu se întâmpla niciun progres. Nu e normal așa ceva, nu-i voie să se întâmple. Bun, asta e gata. S-a dus timpul. Acum, așa, pot să mă bat cu ei din nou. Dar ăla de damage cel mai mare, elitul ăla, sigur.
încerc să mă concentrez așa un pic, să vedem. Iar vine ăla în față, prima oară ce l-ai văzut ăla. Și trebuie să-i bat pe ăștia mici, ok? Că și ăștia îți ciupesc așa câte un pic din viață și când începe ăla să-ți dea cu chestiile lui tale, e nasol. Dar când rămâne fără gașcă, deja atunci pot să mă fac cu el. Măsa. Gata, cred că au rămas fără gașcă, iată. Aha. Să te vedem acum. Opa. Am vrea să-mi dea în felul și el. Dar nu prea mai are șanse acum, gata. Nu mai are șanse, cred. Deja l-am prins în serie. Nu au mai avut nicio șansă. O venit fulcerul. Numai că dacă venea mai devreme, ce bine era, băgam așa. Da, un final termin totuși. Mai rapid decât mă așteptam, că nu terminam niciodată. Dar s-a dus timpul. Asta e problema. A venit cu... deja nu prea mai contează. Ați văzut, nu-l las să vină la mine, mă băgam între ăia. Te-au apucat acum, că i-am decimat. Gata, acum ne batem noi. Acum ne putem bate. Mai întâi am vrut să fiu sigur că nu mai nimeni e rău. Mai este cineva pe acolo, rătăcit. Opa. A început să-mi ia din viață, bine. Oare dacă termin titlul ăsta chiar și fără clipe mi se pune ca și completat, să vedem. Mă refer la planurile de război dacă mi se pune ca și completat. Bă, dar de ce o stat pe loc acolo, pe acolo? Da, m-a lovit cu burta, sau cu ce m-a lovit, a dat cu burta, nimic. Trebuie să mă bat tactic cu el, că nu merge așa. Atunci când lovește el trebuie să mai și pun un pic să mă feresc. Să dă-te mic, mă rog, mă. Bă, dacă îi prind un critical strike, atunci ar fi că se termină tot. Ar trebui să am grijă. Mă, uite și tu nu mă lăsă să mă mișc. Dar ce haos, totul, ce-o căutat să se ducă în partea ăla?
The Butcher, mă refer, s-a dus în față o posă de unde eram eu, nici nu știu ce căuta pe acolo. Practic, scopul lui este să mă bată pe mine, adică nu altceva. Ah, da, uite, s-a pus ca și completat. Aha, da. Deci pot să fac fit 99, dar nu în timp. În timp util ca să pot să primesc și glife. Dar e ok. It is done. From creation, destruction. Deci următorul este curat. Undercity. Trebuie să fac Undercity. Hai să punem una din asta. Dacă dau 50 de milioane de bănuți de aur, se merită? Pentru că scrie că primesc mai multe recompense și o prismă de asta. Hai să vedem. Încercăm o dată. Și astea cu clepsidră dau timp. Oh, și ăsta, wow. Unde-i? Oh, scăpat? Eu lămă să sper că n-a scăpat. Cred că a scăpat pentru că... Hai, dacă reușeam să prind goblinul ăla, atunci îmi dădea mai mult. Attunement, așa se numește ăla. Oricum, se descurcă așa clipul. Cred că noul sezon care urmează, următorul sezon, o să încerc Spiritborn. Vreau să vedem cum e acolo. Oare cum o fi cu Spiritborn?
acolo de ceva timp, pe aici. Chiar și am nevoie. Am și nevoie. O să dureze ceva aici până mă bat pe ei. Gata. Am uitat să iau alea de experiență, că doamne-aș. Am picat acolo de ele de experiență. E și așa puțin te păcălește. Îți alegi niște opțiuni, dar ți le pune în momentul în care, de exemplu, deja te grăbești. Mi-am ales opțiunile să-mi dea experiență de fiecare dată când completez aturment aici. Uite și acum mi-a dat experiență. Dar am primit și data trecută, băga mea, dacă le luăm și pe alea. Puțină experiență acolo în plus. E foarte bună. Bun, putem să plecăm acum. Trei lovituri și s-a dus. Da, măcar am primit recompense ca lumea acum. De toate, și experiență și materiale. Și echipamente. Și inscripții pe pietre, tot felul, rune. Trebuie să mai facem un pic. Să ne încercăm norocul din nou pe 99. Hai că încerc din nou. Îmi încerc din nou noroc. Dacă apare de Butcher, se termină pitul, gata. Odată ce l-am omorât. Prea multe elite aici. Prea multe elite aici. Cum mă bate cu ăștia. Nu mă mai lasă să mă mai mișc acum. Gata, ei, de viața mea. Ori început cu porcăriile. Am artilerie aici. Așa, mă. Poate am șansă. Poate. Ei, uite, da. Ce spuneam eu, exact ce spuneam eu, mă vede că ești prea bun. Deci că să-ți arunce tot pe ecranul meu. Bă, mai terminat porcările astea. Cine face lucrul ăsta să fie așa? Gata, nici nu mai am artilerie. Da, ca să vedeți, nu mai explozi peste tot, măcar, și ăștia sunt și elite, ăștia, măcar lasă-mă să mă bat cu elitele, îmi dă ăsta, pune tu explozii peste tot. Uite, tu explozii peste tot, ziduri, tot felul. Și nu te mai lasă să te mai miști. Ce prostie e, asta e o porcărie totală. Numai niște retardați mentali s-au gândit să facă așa ceva. Adică nici o portiță de scăpare pe bune? Ce porcărie e aia? Și uite acum că îți dă one shot. Nici măcar
Se vede pe filmare, sunt sigur. Nici măcar nu eram în raza a nimic. Se zice că m-a fi lovit unul dintre ei, dar eram departe de ei. Acum iar nu mă lasă să mă mai mișc. Bun, am terminat pe ea, dar aici e problema. Trebuie să mă concentrez un pic, poate fac ceva. Da, în principiu pare bine, dar nu e chiar așa bine. Mă, dacă ar veni Butcher ăla iar. Dar să vină la timp potrivit de data asta. Uai, nu se poate, de asta nu pot să mă bat că e așa tare, echipamentul meu e stricat. Am ieșit deja, nu mai stau. Lasă, că pot să-l reîncep de la capăt. Hai, bă, viața, hai, de acum am observat. Dar cum mă să... Că n-am murit așa mă cred. Oh, 'tis a waitress, isn't it? Opa! Arcași! Bă, arcași împulțiți! Oh, cât sunt! Mamă, cât sunt! Bă, dar nu mă arcași, mă, sunt în fitul ăsta, mă, domnul ăsta! Ăștia sunt nasuri că trag de la distanță.
Și trag mult, și trag prost deodată. O, hai păcăneș! Bă, și tu, băi, nu se poate așa ceva, bă. Nu se poate așa ceva. Bă, dar... Ce că m-a lăsat fără resurse, bă, ce împuțiți. Împuțită carnea pe ei, mă. Și cât stai, mă, că 5 secunde durează până mi se formează părerea. Ce, mă? Au trecut 5 secunde de acum de un minut. Da, deci aici am fost furat. Practic înseamnă că eu sunt bun și de pit 99. Deci pot să-l fac. Iar arcași pe acolo. A, pe aici nu mai, nici nu mai stau, că eu mă să dă-mi arcași să mă bat cu arcași. Acum nu mă lasă să mă mișc, cică. Cică nu mă lasă să mă mișc, mă, auzi, mă, la e... Nu mă lasă ei pe mine să mă mișc. Periculos. Bă, tu e mama măsii, bă, ce măsa, mă? Bă, deci ăștia fac intenționat, mă, bă, dacă nu au trecut. Trebuia să-mi reactiveze bariera de când lumea și pământul și n-am putut să-mi reactiveze. A, bă, dar reactivează 1, 2, 3, 4, 5, uite, deja au trecut 5 secunde, du-te în gâță, mă! Mamă, cât te fură ăștia, bă, blestemați să fie, mă, dacă cineva îmi oprește mie aici, pur și simplu, felul în care trebuie să funcționeze jocul. Futu-ți gura, mă! Și tu nici nu mai am nici artileriile alea, normal că nu pot să fac nimic, mă. Și de unde pizda măsii acum baltă de o travă acolo? Băi, că durează și se poate așa ceva. 5 secunde trebuie să dureze, nu așa de mult. Da, acum deja își bate joc. Bă, dar numai eliți sunt în viitorul ăsta, mă, să-mi bag ăla. Uai, numai eliți peste eliți, iau de ce e aici.
Băi, unde dădeam eu cu click-ul și el ci că dădeam pe rete și nu nimerea pe nimeni. Bă, este mult să fie mod, dar face cineva ceva. Ai deja gata, echipamentul e traște și n-are rost să mai pierd vreme. De asta au făcut chestiile astea, trebuie să-mi strici echipamentul și atunci n-ai cum să mai mergi mai departe. Bă, ce cât o măsie, ați văzut că nu-i nimic ca să-mi dea damage. Ce-mi dă damage mie? Nu era nimic, apoi eram pe pod. Ce pula mea tot îmi dădea damage. Da. Și se modifică și tot, și atac speed-urile și tot pe... Se ține. Nu, măsă. Nu știu chiar așa. Iar mă, dar ce totul mi-a mie așa mult din viață? Că îi aruncă cu pietre ceva. Dă-o masă, dar chiar așa de tare. Aici iar inexplicabil. Cum mă atinge mă ăla, mă? Simplu, eu trec pe lângă el, dau o masă de bloc. Am o idee. Să vedem dacă pot să fac ăștia.
Ideea mea este să mai caut și mai mele și nu pe acolo să mă bat, dacă chiar e cazul. Măcar pe bonus să-mi pus ceva acolo, să fiu mult sau să am damage, să... Am uite aici unde câteva. Nu trebuie să iau fără posibil, dar... Asta e tot de imun, așa, bun, e bun și ăsta. La timp cât sunt imun, orice vrăși, bă, nebunul ăsta nu contează. Dar nici nu prea e tot damage. Că nu se termine, mamă, mi s-a terminat. Iar dă cu o explozie. Măsa. Dar mă mai lasă iară să mă mișc, mă dă măsa de treabă porcăria. Mă mir că m-a lăsat să ies de acolo, că eu dau timp ca să ies din situații din astea, dar nu te lasă tot timpul. Și am terminat și pe ăla l-am terminat. Am scăpat de ăla. Bă, de ce e ce nu? Nu am făcut. Nu mai stau pe aici. Da, masă de help. Trebuie să stai într-un colț, că asta e bestia din colț. Nici chiar așa, bă. Au început ăștia cu vrăjelile lor. Dă-i masa, dacă încep cu vrăjeli. Păi... Asta nu mai e joc. Acum așa că o conjoară tot așa ușor. Nici evade-ul nu-ți mai dă cooldown-ul, nimica ca să poți să ieși. Trebuia să mi se activeze bariera și s-au prefăcut că nu se activează. Acum iar echipamentul. Da, deci vrăjeală maximă.
De asta spuneam că nu îmi place ce fac ei, nu o să-mi placă niciodată. Ei nu fac jocul pentru oameni, ei fac jocul doar pentru bani. Veterans, isn't it? Back to it then. Uite, acum sunt nevoit să scad jos. Pentru că pur și simplu nu pot să mă lupt acolo. Acum iar îl fac cu vrăjeală că mă înconjoară, tu te-ai înghețat. Da, activează-mi odată bariera aia, du-te în morți, mătii de blestematul dracu. Du-te și tu futu-ți gura, mătii, du-te morți, mătii de cretinul dracu care ai făcut tu. Astea iau și tu, nici nu poți să miști. Și asta este, deci despre asta spuneam de bullshit-urile care se întâmplă în jocul ăsta. Asta e 89, e mai slab decât 99. Nu te lasă să te miști absolut deloc, iau-te și tu. Absolut deloc. Ca să vezi cât de pișați, mă, fraierii ăștia, mă. Ce dracu, mă? Că nu e posibil așa ceva. Eu dacă mă mișc în stânga, în dreapta, nu mă nimerește. Îmi pune și pe explozie. Și acum era totul acolo, o grămadă, vâlvoi, cu gura mătii de cretinul dracu care faci de astea. Adică și grămezi, și explozii, și tot felul. Du-te morți, mă, de ziduri și căcaturi, și trag nu știu care de la distanță și prostii. Un imbecil. Și tu, ăsta e 89 și nu poți să miști cu un deget pe el. Deci puteam să mă bat pe 99 și nu poți pe 89. Ca să vedeți cât de teribil de imbecili sunt oamenii ăștia care au făcut jocul ăsta. Și chestia asta e de când lumea și pământul, de sezoane peste sezoane, n-au făcut, n-au rezolvat treburile astea, căcaturile astea, prostiile din capul lor. Aici totul e amestecat, adică cine știe, poate scapatul să fac și pit 110 dacă mergi pe principiul ăsta. Dacă ăștia sunt la fel de tare, practic zici că mă bat pe pit 110. Bă, și acum cum pot să mă bat pe uite și tu, echipamentul meu este stricat și mă pot bate cu ei. Ca să vedeți și voi cât de imbecili sunt. Ce e bă? Proștii dracu ce sunt. Imbecili dracu. Bă, pe 89 nu vine să cred. Bă, ăsta am reușit să-l și termin. Și fără și bucea. Și cu bucea și fără bucea. I'll be here, swinging away. Și doar eu am tot același stil de joc. Cum să nu mă lase să-l termin, da?
interesează că sunt niște împuțiți. E ca și când mi-ar anula tot ce am construit eu până acum. Eu probabil ar trebui să dau și mult mai mult damage decât arată pe ecran. Durează ceva, oricum.
Shit. Wow! Și acum trebuie să mergem pe Helltide din nou. Din nou Helltide. Bă, cât de minoce am 0. Până acum 0. Imposibil de minoci. Și măcar ăla n-a dat singur. Scat cumva controlul. Why not 3 până acum aceste tormentul? Trebuia să am 500. Dar n-am văzut niciun cufăr. O stricat ăștia iară tot. Nu mai apar nici cufere pe hartă. Pe fond?
Ce să fac cu ăla? Dacă un goblin aici și mi-a arătat pe hartă, se apropia pe a dispărut? Ce masă? Bună, pe bune! Gata, au dispărut. S-a teleportat. Lăsa numai aur aici, ce că prin urma lui. Cred că era un warlock. Dar nu văd. N-am văzut niciun cufăr până acum. Ce masacru. Nu se poate să ceva. Asta e, să ne teleportăm aici. Doar 3. Cei care Darkshot n-au decât blestemați să ieșită. Ce să mai... Blestemați și para-blestemați. Dacă numai asta un cafe. Nu e posibil așa ceva. Ți-am doar 3. Și să nu mi-arate niciun cufăr pe hartă. Încă nu mi-arată. Timpul stă în loc.
probabil nici nu mai este Hellbrand aici. Bă. Să se cace lumea pe voi și să vă arunce la tomberon, mă, ce tot vă în gură. Căutați numai să pierdeți vremea altuia. Back to it then. Probabil că vă pierdeți vremea voi. Aici cred că e la adevărat. I'm sorry, Sorka, but I'm not sending anyone again.
Da, hai să vedem acum. Deci dezactivează bariera când sunt pe larg. De-aia poate să-mi dea one shot. Dificultatea care e aici. Ufa. Ce departe, da? Eu nu pot să mă duc în oraș și acum am terminat, am fost și plantele. Băi, man. Ce peripeții! Dar viața mea trebuie să opresc acum înregistrarea.